Editorele Marțean, zice, bună ziua doamnelor și domnilor, bună ziua dragi și reprezentați mai mass media. Eram sigur că azi va fi o zi cu soare, pentru că știrea care vă aducem este foarte caldă, este foarte luminoasă, este o știre așteptată de toată lumea. Acum 2 ani, Filarmonica Națională s-a stins în scrum. După 2 ani de zile, acest scrum s-a adunat și se vrea renăscut. Pentru că domnul ministru a partit de această idee, îl rog foarte mult să ne povestească în linii generale despre renașterea acestui Filarmonici. Vă mulțumesc, domnul premier. O să stau jos ca să ne vedem toți, pentru că, de fapt, suntem o echipă. Că nu ești mititel, te vedem. Nu, nu mă ridic în picioare, că să nu... Deci, îmi cer scuze că o să stau jos, o să vorbesc, nu din picioare. Un an în urmă, abia venit în mandatul actual, am organizat o conferință de presă pe scrumul, pe ruinele Filarmonicii, și am declarat atunci că vom renaște Filarmonica și că o vom renaște exact în locul acesta, în locul acela, unde a și fost. A fost un semnal susținut de întreaga societate, toți au fost de acord cu această idee. Se așteptau măsuri mai concrete, mai rapide, dar de fapt pe parcursul acestui an noi am studiat aici la Minister această problemă, pentru că ne-am pus întrebarea ce vrem de fapt, ce vrem noi, ce vor artiștii, ce vrea societatea, care sunt așteptările. Pentru că am descoperit că, de fapt, așteptările sunt absolut diferite. Pornind de la ideea susținută de toți că, da, Filarmonica trebuie să renască exact în acest loc în care a fost, mai departe fiecare își închipuie în felul său cum, ce și când trebuie să renască. Începând de la ideea să o refacem fix așa cum a fost, pentru că ea a fost Filarmonica noastră care ne-a reprezentat, care unde mari artiști au evoluat, unde au crescut, unde s-au născut. Mergând mai departe cu ideea, da, fix așa cum a fost, dar mai bună, pe interior, modernă, și până la ideea de a demola totul și a construi pe locul acestor filarmonic absolut nouă, și, sau ideea de a păstra ceea ce este, de a nu atinge și a construi cumva pe lângă asta. Deci ideile sunt atât de diferite, așteptările sunt atât de diferite, încât orice acțiune în acest sens se va ciocni de, din păcate, de aceste păreri diferite. Și atunci ne-am propus să organizăm, de fapt, un consiliu tutelar din reprezentanții cei mai de valoare, cei mai importanți a culturii noastre, astfel încât să-i auzim și pe muzicieni ce își doresc ei, cum să acționăm, astfel încât această nouă filarmonică să nu fie doar încă o clădire, încă o sală de concert, pentru că am constatat că, de fapt, săli de concert sunt, dar ele toate au un singur mare neajuns. Noi nu avem în Republica Moldova nicio sală care ar avea o acustică perfectă pentru o orchestră de muzică academică. Și atunci ne-am propus să construim ceva care să satisfacă exact această necesitate, să construim nu o clădire, ci un instrument muzical care are o care sună astfel cum sunt multe săli pe lume cu o acustică perfectă. Pentru că dacă e să separăm noțiunea de filarmonică între artiști și clădire, din fericire, artiștii n-au avut de suferit. Au avut de suferit instrumentele, au avut de suferit biblioteca de note, clădirea asta cu desăvârșire. Însă artiștii, la moment, activează, sunt în condiții bune, iată, o să-i rugăm și pe doamna Bivol și pe domnul maestru Agafiță să ne povestească în ce condiții activează,
Dar sunt condiții acceptabile și ne lovim de aceeași problemă. Sala în care putem evolua nu are o acustică catastrofală. Deci am stabilit și acest lucru că ne dorim o sală modernă, o filarmonică care ar fi un prestigiu și o valoare pentru Republica Moldova, de ce nu ar fi cea mai bună în zona Europei de Est. Și pentru asta trebuie să ne formulăm exact ideile, să ajungem la o idee comună, agreată de specialiști, agreată de muzicieni și agreată de întreaga societate. Tocmai de asta noi nu am lansat un concurs de proiecte arhitecturale. Noi lansăm astăzi, de fapt, un concurs de idei arhitecturale, pornind de la ideea locația, să vedem ce ne permite locația, să vină specialiști care au mai construit filarmonici, să ne spună dacă putem în locul ăsta, dacă va satisface toate dorințele, necesitățile. Și ca rezultat a acestui concurs să avem, de fapt, un proiect bine definit, să putem estima costurile și estima calendarul real de construcție acestei filarmonici. Deci, la moment, astăzi anunțăm un concurs de idei pentru a ajunge la cele mai bune case de proiectare din lume, la cele case de proiectare care au experiență în domeniul sălilor de concert, în domeniul acusticii moderne, în domeniul posibilităților scenice, vizuale a unei săli de concert. Și să ajungem la, dar ca să ajungem la ei, avem nevoie de mesageri, de oameni care să ducă acest proiect până la informația, până la cunoștința celor care ar putea să se implice, să ne ajute. Iată în linii generale, de fapt, ce ne propunem astăzi. O să dăm răspunsuri la toate întrebările. Nu vreau să trec acum toate. Colegii s-au pregătit, de ce eu aici mă opresc. Vă rog, domnul Boris. Filarmonica este un edificiu cu memorie, nu numai arhitecturală, dar și artistică. O să rog cu doamna Svetlana Bimov, relocată actualmente cu filarmonica în alte clădiri, în Palatul Republicii, să ne povestească despre memoria acestui edificiu. Vă mulțumim foarte mult pentru interesul față de acest subiect foarte, foarte important pentru noi, oamenii de cultură. Evident că acea tragedie ne-a zguduit pe toți, dar, în primul rând, amintirile de filarmonică sunt cele emoționale și sentimentale și mai puțin cele de acustică, cum a vorbit domnul ministru. Acolo s-au lansat cei mai mari artiști, și Maria Bieșu în Fluieraș, și Veronica Garștea, și Tamara Ciobanu, și Orchestra Șidoaranov, și Plai, și Bucuria, și Contemporanul, și Noroc, și Rapsodia, și Jocul, și Lunchevici, marele nostru violonist, mulți, mulți, deci, practic, și Zadovnic, și Surucean, deci practic toți muzicienii consacrați, s-au lansat și au luat zborul din această scenă. Or, sediul acestei instituții nu a fost niciodată un sediu de concert. Dacă știți, la începutul secolului 20, în 1910, când s-a construit această clădire, a avut o altă menire, a fost construit un circ. Și această cupolă deasupra scenei ne dădea bătăi de cap foarte mari, anume cu acustica. După aia a fost sinagoga, după aia a fost teatru ambulant, după aia s-a construit, în 62 s-a reconstruit pentru o sală de congresuri, de congrese. Deoarece atunci, mă rog, totul se schimbă, totul se mișcă, se extinde. Deci s-a extins în 1962 în fața filarmonicii acel frontispiciu cu coloane. Deci a fost construit după schița marelui arhitect, după proiectul lui Wojciechowski. Și asta, apropo, ce a mai rămas din acel edificiu. Dar a fost o clădire adaptată pentru concerte și spectacole. Concertele de muzică jazz, de muzică ușoară, se ascultau foarte ok, foarte bine. Concertele de muzică academică lăsau foarte mult de dorit. Asta este istoria în linii mari. Pe 24 septembrie 2020 s-a întâmplat acea
acea tragedie, acea întorsătură, aș zice eu, de situație ca atare, care ne-a marcat foarte mult. Ori filarmonica nu s-a oprit nicio secundă din activitate. Pe 24 a fost acel incendiu. Pe 25 septembrie noi deja am avut un mare concert la Butuceni. Adică niciun spectacol n-a fost sistat și n-a fost înlocuit cu altceva. Deci activitatea a mers înainte și noi am ținut foarte mult să găsim o casă pentru artiștii noștri. Imediat s-a găsit, am mers prin toate sălele care există și am găsit asta a Palatului Republicii cea mai adecvată pentru viață, aș zice eu, și nu pentru concerte că lasă de dorit acustica. Ori cu toate acestea ne simțim destul de bine, destul de ok, dar cu mari speranțe că vom reintra în casa noastră frumoasă, că se va reconstrui acest edificiu și vom redobândi acel nume a celei mai importante instituții muzical-concertistice. Și sperăm că lucrul acesta se va întâmpla. Mulțumesc! După cum vedeți, noi am intrat în forță modern în acest proiect. Aici pe ecran aveți pagina web care va oglindi etapele acestui proiect. Construită foarte, foarte modern, o avem pe aici pe Diana Boi, cu Odelui Compania, o companie foarte mare, care a structurat această pagină și vă rog să ne povestiți despre structura, pentru că avem partea opționistă unde vor aplica agențiile sau birourile de arhitectură din toată lumea, avem partea de consiliu tutelar, oameni care vor avea grijă de promovare, și respectiv informația pe toate rețelele sociale, cum este Facebook, cu Instagram și LinkedIn. Rog, doamna. Mulțumesc, domn Boris. Într-adevăr, cum a spus domnul ministru, aceasta este doar primul pas în cadrul unui mare proiect de renaștere a Filarmonicii. Și acest prim pas vine cu anunțul acestui concurs de idei arhitecturale pentru sediul viitoarei filarmonici din Republica Moldova. Și, de fapt, este un apel internațional pentru profesioniști din domeniul arhitectural și fiindcă așa proiecte se întâmplă odată la zeci de ani, poate la sute de ani, ne-am gândit că ar fi bine ca acest mesaj și informația despre acest proiect să fie cât mai bine structurată în cadrul unui landing page în care profesioniștii, dar și publicul larg, își vor găsi toată informația de necesară pentru a participa la acest proiect. Vedeți aici link-ul, îl aveți și în press kit, link-ul la această pagină. Vă îndemnăm foarte mult și vă rugăm să mediatizați anume această pagină, pentru că acolo potențialii participanți, dar și publicul larg, cum am vorbit, vor găsi informația despre Consiliul Tutelar, vor găsi informația despre un pic de istoric a proiectului, dar cel mai important, vor putea accesa caietul de sarcini și regulamentul acestei competiții. De asemenea, efortul de comunicare va fi susținut pe paginile în rețelele de socializare, Facebook, LinkedIn și Instagram. Le aveți în press kit menționate, după cum am spus. Concursul va avea niște etape. Aceste etape sunt reflectate și în regulamentul pentru concurs. Și sperăm noi că în primăvara anului viitor vom putea să ne revedem deja cu rezultatele acestui concurs. Deci, cum vedeți, acesta este calendarul proiectului, astăzi este lansarea, 1 martie 23, sperăm să avem finalitatea acestor idei. Cum a spus domnul ministru, va fi un instrument. Dar mai avem, pe de altă parte, și cei care vor face ca instrumentul să sune. Consiliul Tutelar. Maestru Doga este unul din cei mai importanți membri ai Consiliului Tutelar, oamenii care, în afară de mușcul sau parte de construcție, vor avea grijă ca acest copil care se ridică să aibă un spirit bogat, frumos. Maestru Doga, ce a rămas pentru noastră filarmonica și cum vă așteptați? Cum o vedeți pe viitor? Filarmonica trebuie să aibă
clădirea, în vedere. Concursul se referă la, la proiectul clădirii? Da, da, absolut. Da. Deci, totalmente, și interior, deci... Tot. Proiectul integru. Păi, eu, ca nu numai filarmonică, ca orice teatru, nu teatru de operă la noi, și balet, dar teatrele care sunt în lume, care treci și deja vin, trec furnicii prin piele, fiindcă treci sub coloanele cele, deja tu ești acolo, deja în lumea aceea teatrală, aici îl pun la 10 sute de metri de la trecător și cine se gândește trecător, ce mai este și acolo, fitness club, ce ori, nu mai știu. Deci eu văd această clădire, această instituție, de fapt, un magnet care să atragă lumea. Uite, nu numai cei care vor intra acolo, dar trecând pe lângă ea, ea trebuie să puteți să provoace aceste sentimente, într-adevăr, de nu știu ce, de o taină. Eu am văzut, din cele care le-am văzut eu, nu numesc acele vestite care, mă rog, să zicem, sălile din Viena și de acolo, numai decât trebuie să se numească filarmonică, e pur și simplu că sunt săli. Dar din cele construite am văzut la Kazan, care este filarmonică foarte, foarte meritabilă. Aici eu aș zice, în primul rând, locația, unde va fi? Eu aș zice că centrul trebuie să fie și centrul, ea este, noi ne temem. Dar la mama dracului, că cheltuielile cele de rămas pereții ceași, puneți de acolo, așa după mine. Acolo, în locul ăsta, te tras în coace să nu treacă lumea la distanță și să întrebe ce acolo mai este. Va mări și spațiul și pe urmă va apropia sala de lume și lumea de sală. Aș vrea să fie totuși în stil clasic, fiindcă filarmonica este totuși cuvântul ca atare, nu este sala de concerte, acolo poftim, dar filarmonica, cuvântul ca atare, el are o încărcătură istorică, clasică, și eu aș zice și trebuie cei care vor proiecta să țină cont de aceste caracteristici a cuvântului filarmonice, a menirii filarmonice, să fie clasic. Nu numai exterior, dar și interior. Sunt în fiecare. Uite aici, chiar am intrat și deja uite, n-am știut că noi în Chișinău pentru membrii sindicatelor să facă așa clădiri. Uite, se poate face, ca să fie, uite, să intre ca în muzeu. Să intre, să aibă, în primul rând, spații. Să nu înghesuială, când oamenii, că se poate, uite cum aici, zicem, nu, ca exemplu, ca să fie acolo tablouri, ca să fie acolo fragmente din partituri, de ce nu, portretele, poate că, a celor care au onorat această clădire în decursul istoriei sale, dar nu numai asta, deci în genere trebuie să fie spațiu. Uite, asta este, trebuie spațiu, mai ales în hol. Holul este, anume acolo se face această discuție, această transmitere de sentimente, fiindcă ascultă și se duce acasă. Nu, uite, când eu am văzut la Helsinki, după concert, acolo spații mai mult, fiindcă țara e mare, Finlanda. Și în hol, lumea după concert stă și discute. Alții care acolo se luau la ceartă. E foarte interesant, trebuie să create condiții. Deci pentru a crea condițiile astea, trebuie să gândită proiectarea. Proiectarea să fie și scena trebuie să fie, și acustica. Ce, nu știu, noi tot timpul vrem să luăm și eu văd că și așa este deja, tende a căuta cei care au făcut odată. Nu cred eu că
dacă pe Beethoven l-ar fi rugat a două ori să scrie simfonia nouă, el că nu cred că ar fi reușit. Trebuie căutați, pur și simplu, oameni capabili, nu numai cei care au reușit odată să facă acustică bună, dar oameni care sunt capabili. Eu, de exemplu, și caut și la interpret, toate cei care și fiecare zi stau pe ecrane și noi îi savurăm, adică. Dar cei care sunt capabili, capabili sunt, într-adevăr, surpriză, poate să ne aducă un proiect extraordinar. Deci eu așa aș intenționa că să căutăm oamenii cei capabili. Eu sunt sigur că va fi această clădire. Un singur lucru, domnul ministru a spus că a fost primul pas. Acum eu aș zice, depinde, primul pas depinde cine l-a făcut. Melcu sau l-a făcut un sprinter? Leopard. Să ne ajute Domnul. Mersi foarte mult, Dumnezeu. Doar ca și în secolul dumneavoastră să puneți de lucrare pentru acest început de deschidere acestei. Numai dar să-mi promiteți că primul concert de autor va fi de mine. Exact. Mai ales că suntem vecini acolo. Suntem chiar vecini cu Domnul. Locul cel mai potrivit este acolo unde este. Da. Și nu trebuie numărați banii. Bani atât să se cheltuie, dragii mei, eu mă uit chiar intrând aici, de atâtea clădiri, mamă dragă, în timpul lui Bogiul, care Dumnezeu puteți dacă a avut Dumnezeu, era toată conducerea într-o clădire. Acum, băi, plin Chișinău de conducere, mamă dragă. Și noi ne plângem, ne plângem că e acolo, da, dărâbăm, de asnăvanie. Clădirea de la Dunce va fi unicat. Așa. Domnul ministru insistă pe ideea că acest edificiu să fie făcut de cei mai buni lume. El a spus-o foarte bine și de doar să se ține cuvânt. Ori cuvântul lui să fie auzit. Și asta e important. Tocmai de aceea noi ne propunem acest concurs de idei să nu fie limitat de niște idei preconcepute, cum ar fi numai cei cu experiență sau numai cei care sunt noi. Uite ce ai venit la gândul meu. Exact. Deci pentru toată lumea, pentru toată lumea, nu doar din Republica Moldova sau din țările alăturate, din toată lumea, pentru că în domeniul muzicii academice lumea este foarte mică, toți se cunosc de fapt și toți știu potențialul. Bineînțeles, acest proiect pentru toată lumea nu este unul comercial. Nu este despre bani. Motivația de ce ar veni cineva din străinătate să contribuie cu o idee este absolut necomercială. Vom găsi, și aici avem nevoie de acest consiliu tutelar, de argumentarea lor, de puterea lor, de convingere, vom găsi alte argumente pentru a convinge cei mai talentați arhitecți, specialiști în domeniu, să vină să contribuie, să încerce să realizeze aici un proiect. Și una din ideile de bază este Republica Moldova, o țară mică, pe cap de locuitor a dat lumii atâtea nume notorii în domeniul muzicii academice, muzicii clasice, operei, mari instrumentiști. Mulți din ei sunt acum în Consiliul nostru tutelar și iată, acest popor, acești oameni, merită să aibă aici, în Republica Moldova, în capitala lor, o bijuterie, o sală cu o acustică perfectă, care ar putea să dea naștere la și mai mulți oameni talentați, pentru că, din acest punct de vedere, cultura universală este una pentru toată lumea și noi, Republica Moldova, artiștii din Republica Moldova, contribuie cu lucruri concrete și notorii pentru cultura universală. Vrem un concurs de idei motivat emoțional și nelimitat de anumite precondiții. Eu vreau să adaug că prima dată când un lucru foarte important în Republica la noi să face un asemenea anturaj, deci în consiliu, deci cu
aportul oamenilor care au atribuții, sunt din acest domeniu, din acest aluat. Pentru că eu aș zice că peste tot ar fi bine, eu am vorbit deja cu toți președinții la rând, hai adunați, băi, pentru cultură, un grup de oameni care pricep ceva. Uite ce s-ați făcut acum cu legătură cu filarmonica. Oameni de afaceri, oameni din învățământ, din medicină. Și atunci s-ar face lucruri n-atât de greșite, pentru că multe lucruri se fac greșite. Și de aceea eu salut Ministerul Culturii și ministrul, cred că de la el a venit această idee, cum n-ar fi. Ministerul a făcut acest grup, nu de ce că noi am intrat noi aici care suntem, putea și alții oameni, dar că se face un lucru, proiectul se face în colectiv, nu se face singular. Și eu zic că același lucru, dacă merge ceea ce mă privește pe mine și centrul muzical, un an stăți fără mișcare, bă, nu se poate, dragii mei, așa. Deci, de la nici Belcul mai repede merge. Da. Mersi foarte mult. Avem aici și generația tânără care va da suflu acestui edificiu, domnul Agafiță, maestru Agafiță. Pe cine l-ați luat cu dirijor la primul concert din acest nou edificiu, la această nouă scenă? Instrumentul, spune domnul ministru. Bine, acum nu știu dacă trebuie să ne gândim cine o să fie codirijor. Sunt anumite aspecte tehnice care noi artiștii cred că trebuie să ne expunem și probabil că suntem cei mai în măsură să ne spunem părerea, pentru că noi suntem cei care lucrează zi de zi, care au lucrat în clădirea de zi de zi, care cunosc neajunsurile de care ne aveam și părțile bune, bineînțeles. Și atunci de aceste lucruri trebuie de ținut cont, apropo de ce spunea domnul ministru, că sunt diferite idei, precum ar trebui să arate sau ce trebuie să fie păstrat sau nepăstrat și așa mai departe. Pentru că de aici depinde, deci de aici reiese răspunsul la această întrebare. Pentru că pentru toată lumea e clar că o sală mare trebuie să fie o sală polivalentă. Pentru că în sala respectivă se întâmplă și concerte simfonice, acustica trebuie să fie bună, asta e fără dar și poate. La fel și sala mică, tot trebuie să fie sala polivalentă. Asta înseamnă automat că trebuie să existe și alte săli de repetiții pentru absolut toate colectivele, inclusiv pentru orchestra simfonică. Pentru că noi de aceste probleme ne loveam, că nu putem să ne ducem la repetiția pentru că vine altă formație cu concert. De exemplu, trebuie să existe săli de studiu. De aici reiese că nu pot să fie păstrați pereții vechi, pentru că păstrând pereții vechi nu se va putea construi o sală modernă care să îndeplinească toate aceste cerințe și toate aceste condiții, pentru că ele sunt multe și se adaugă, având în vedere că trăim totuși într-un alt secol de când a fost construită. Acum pot să aprofundez, pot să ajung la faptul că e nevoie și de parcare subterană în două etaje, pentru că și artiștii vin cu mașinile și publicul, care iarăși nu se poate realiza, deci toate aceste lucruri nu se pot realiza păstrând pereții care au fost. După cum a spus și maestru Doga, exteriorul trebuie să fie unul impunător, unul în stil clasic, bineînțeles, lucru care se poate realiza și trebuie să fie realizat păstrând aceste idei, dar și având și ținând cont de toate părerile noastre în ceea ce privește construcția în interior. Da, vă mulțumesc mult! Să trecem la un moment important. Aici aveți pe membrii Consiliului Tutelar, oamenii care vor avea grijă spiritual și artistic de acest proiect. Vedeți, începem cu maestru Doga, va fi, cred că, președintele sau omul care va încărca spiritual, dar avem și oameni în sfera business-ului, cum este domnul Ion Sturza. Acest Consiliu Tutelar este tot ce este mai bun născut în Republica Moldova. Sunt oameni care au impact internațional, au carieră mondială. Îl vedeți pe Ioan Drăgneț, care recent a susținut un concert extraordinar la sala cu orgă, Valentina Lafornița, Marcel Lazar, Nelu Sorojenko, toată lumea bună. Acum avem un șir de videouri transmise de dumnealor, să vedeți cât de frumos ne susțin ei în acest proiect.
Bună ziua, mă numesc Susana Martin, sunt bună să fac parte din acest Consiliu Tutelar pentru noul proiect Filarmonica noastră. Deci îmi permit să îmi spun părerea noastră de cum ar trebui să fie noua noastră filarmonică. Ar trebui să aibă un design impresionant, care să atragă publicul nou, nu doar publicul care întotdeauna vine la concerte, să atragă și artiști internaționali, care să se mândrească că au cântat într-o sală atât de frumoasă și modernă. Punctul 2 este să aibă o acustică extraordinară, pentru că aceasta nu susține doar munca muzicianului investită, ci și de ascultătorului, o experiență mult mai frumoasă și poate atrage și producții de registrări internaționale pentru artiști, pentru artiștii noștri locali. Poate da foarte multor oameni loc de muncă. Iar punctul 3 este să aibă un sistem streaming foarte avansat care să poată să transmită concertele care se întâmplă în Filarmonica noastră peste tot în lume. Aceste concerte să fie și înregistrate, redate mai departe, poate prin aceste concerte lumea să audă de Moldova, de Chișinău, de sala noastră nouă modernă, să atragă iarăși turiști, să atragă mulți muzicieni care să dorească să vină să concerteze la noi. Vă mulțumesc foarte mult pentru atenție. Din păcate, timpul este foarte scurt acum, dar mă bucur foarte mult să fac parte din acest proiect și să putem să discutăm mai departe și să ducem acest proiect la capăt pentru a avea o filarmonică cu care să ne mândrim și în care să putem din nou să facem concert. Vă mulțumesc! Salutare! Sunt Marcel Lazar și vă vorbesc pe aici, din piața din Veneția. Îmi pare bine să fiu partea Consiliului Tutelar care are grijă de proiectul Filarmonica Renaște. Pentru noi muzicieni este foarte important să avem o nouă filarmonică cu acustică bună, cu tehnologii și la fel de important este pentru o țară și pentru noi să avem un loc în care să putem atrage spectatori, să putem atrage turiști. Veneția este plină de turiști să vină să vadă aceste locuri și de ce n-am putea și noi să avem o filarmonică care atrage turiști la concerte bune și de calitate, așa că vă invit să alături de proiectul Filarmonica Renaște. Bună ziua, sunt Valentina Tornița și sunt fericită să fac parte din Consiliul Tutelar al campaniei Filarmonica Renaște, alături de colegii mei muzicieni, ambasadori al culturii Republicii Moldova. Țara noastră se nasc și cresc. Oameni talentați, potențial internațional. Atât artiști, cât și publicul are nevoie de o sală de concerte filarmonice în care să putem găzdui soliști și orchestre de valoare internațională. Acum, ca niciodată avem șanse de a proiecta și de a construi o filarmonică care să se ridice la același nivel ca muzica rai din Viena sau filarmonica din Berlin. Bună! Și sunt acordeonist. La momentul sunt student la Academia Egal din Copenhaga. Am decis să iau parte la proiectul Filarmonica Renaște, deoarece îl consider de o importanță națională și pentru mine este un proiect de suflet. Republica Moldova are nevoie de o sală cu adevărat importantă și una care să răspundă tuturor cerințelor internaționale. O sală unde orice muzician îmi va avea plăcerea să iasă pe scenă, o sală unde artistul, publicul și muzica se vor contopi într-un tot întreg, creând o atmosferă de nevoitate. O nouă filarmonică are nevoie, desigur, în primul rând, de o sală cu acustică impecabilă, sări de studiu, camere de pregătire pentru concerte, studiouri pentru înregistrare și, de ce nu, o cameră de întâlnire a oaspeților, care îi va induce imediat în atmosfera de concert. Sunt foarte încântat să fac parte la un asemenea proiect în Filarmonica Renaște și îndemn de fiecare să pună numărul la crearea unei noi sări cu adevărat importante pe arena europeană. Aștept cu nerăbdare ziua în care vor urca pe scena noi filarmonici. Bună, sunt Alexandra Panov, violonistă și vă salut din Veneția. Timp cu acest mesaj de sprijin și solidaritate pentru minunatul nou proiect Renaște Filarmonica. Cu toții știm marea tragedie ce s-a întâmplat în 2020, după care mulți dintre noi, colegii mei de casă, au rămas fără o casă. Două colective minunate, precum Capela Corală Doina și Orchestra Simfonică de Stat, au rămas fără casă, a ars filarmonica.
Serghei Bruchevici. Dar, în profit de acestui fapt, artiștii, funcționari al acestei instituții, și-au continuat activitatea și-au găsit posibilități și căi să continuă să ne bucure cu muzica și arta lor. De aceea, astăzi, eu mă simt foarte onorată și fericită că am fost invitată să fac parte din Consiliul Tutelar al acestui proiect. Mulți dintre voi știți, dar pentru publicul mai larg, acest proiect este cu atât mai special pentru mine, dat fiind faptul că străbunul meu, Alexandru Fetcu, a activat calitatea de director al Filarmonicii foarte mulți ani. Consider că într-un stat european, precum este Moldova, într-o capitală ca Chișinău, care se află în inimul Europei, nu poate exista fără o filarmonică, un simbol a istoriei, a culturii, un hram al muzicii. De aceea voi face tot posibilul ce îmi stă în putere ca să susțin, să promovez și să dezvolt acest proiect, pentru ca noi, cei care vă bucurăm pe voi cu arta noastră și voi, cei care ne susțineți, să ne regăsim într-o sală de concert demnă de țara noastră. S-a întâmplat un accident grav în cultura țării. A ars filarmonica. Edificiul care a educat zeci de generații. Câți muzicieni extraordinari și colective au rămas fără acoperiș. Orchestra Filarmonicii Naționale a fost prima orchestră cu care am evoluat în calitate de solist. Noi nu putem să permitem o țară întreagă să rămână fără un altar al muzicii, un altar al culturii. Good morning, I am Maurizio Romica, President of FFUNSDG. Our international foundation works to achieve the goals of the 2030 Agenda for Sustainable Development, approved by the United Nations, with a special focus on Ukraine, but not only. We support activities in the interest of society and of people in need. We attract charitable donations and organize cultural events that might build bridges among nations, creating networks to connect people and starting dialogues between different cultures. A few days ago, I had the pleasure to meet the Minister of Culture, Mr. Sergio Prodi, speaking about the possibility to support the Moldavian culture in the region in Europe. He asked me to collaborate on the reconstruction of the National Philharmonic in Chișinău. Every honor with this proposition for different reasons. Firstly, Moldova has been accepted as a small country with a big heart, hosting thousands of Ukrainian refugees. The second one is because the music is inside of the Moldovan blood. The third one is because I still remember the fire of 2 years ago, and it was like a shock for me. So I promised the minister to try to involve prestigious and experienced architects from Italy and from Europe in general. I hope that the effort of Mr. Prodi would have the excellent deserved results. At the same time, I'm sure that this is only the start of a long cooperation between our foundation, the government and the society of Moldova, and not only in this field. We are totally available to put at disposal our competences, our experience and our expertise to accelerate the total and fast integration of this small but rich country in Europe. Thanks. Vă mulțumesc. După cum vedeți, artelerea grea a culturii mondiale este cu noi, începând de la cei mai de valoare artiști și fețe internaționale bine cunoscute, Mauricio, care a fost prezent și la noi aici. Vreau să vă spun un moment tehnic. Deci noi vom avea și un juriu, dacă vrea Dumnezeu să ne povestească despre acest juriu important, care iar e foarte important și foarte divers. Uitați-vă. Deci, în primul rând, ar vrea să spun două cuvinte despre Consiliul Tutelar. Iată, Mauricio Aronica, două săptămâni în urmă, a făcut o vizită oficială, ne-am întâlnit, i-am povestit despre ce facem, ce intenționăm să facem, imediat a rezonat și a spus, hai că eu știu cum să vă ajut, vă pun în contact cu cele mai importante case de proiectare, vă pun în contact cu persoanele care pot lua decizii, inclusiv financiare, în lumea aceasta și o să beneficiem, bineînțeles, de suportul dumnealui și nu numai a dumnealui. Consiliul Tutelar nu este un club închis,
El este deschis pentru toată lumea. Un apel către toată diaspora artistică și nu numai artistică, financiară, către toți noi, către societatea noastră, cine simte și știe că poate aduce o plusvaloare, poate contribui, este binevenit, îl așteptăm cu orice inițiativă pentru a suplini, pentru a construi împreună, a gestiona împreună acest proiect. Deci, cu siguranță, mai sunt nume notorii din domeniul muzicii și pe alte continente. Valeriu Glava în Statele Unite, cu care am vorbit și nu l-am văzut acum aici pe listă. Are fus orar diferit. Are fus orar diferit, da? Și Statele Unite sunt alături de noi în acest proiect. Toată lumea, în fond, înțelege importanța acestui proiect, nu doar pentru noi, nu doar pentru artiștii noștri, nu doar pentru Republica Moldova. Pentru Europa Centrală, pentru Europa întreagă, pentru lumea întreagă, este important să existe acest punct de reper din punct de vedere cultural, care se va numi Filarmonica din Chișinău. Juriu. Da, bineînțeles, acest concurs are regulamentul său. Companiile interesate vor putea să trimită o cerere pentru a primi caietul de sarcini. Deci caietul de sarcini nu este un lucru public anunțat pentru toată lumea. Nu vreau să se înceapă în public discuția despre caietul de sarcini care l-am cumva împreună cu colegii l-am formulat noi. Mizăm foarte mult pe susținerea specialiștilor chiar în eventuala corectare pe parcursul acestui caiet de sarcini. Deci noi nu ne asumăm sarcina. Ideea că suntem cei mai buni și știm exact ce vrem să facem. Noi sperăm pe parcursul anului viitor, ca rezultat acestui concurs, să putem veni și spune: noi știm exact ce vrem să facem, iată cum va arăta, iată ce vom elabora și în linii mari iată cât va costa. Bineînțeles, această finanțare a acestui proiect necesită nu doar resurse bugetare, care sunt utilizarea cărora sunt reglementate foarte strict de legislație, de acele reguli care se impun pentru gestionarea banilor bugetari. Este nevoie de reacționat uneori rapid. Chiar Consiliul Tutelar, la ședința noastră, prima ședință pe data de 16, de constituire, colegii au lansat ideea: haideți să creăm o fundație a Filarmonicii Naționale, acestui proiect. Am vorbit cu domnul Ion Sturza să ne consilieze în acest sens, să creăm această fundație care va fi administrată cumva în calitate de ONG, unde sursele care vor fi alocate, care vor fi, da, vor putea fi gestionate transparent, dar și eficient. Bineînțeles, și contribuția statului, contribuția Ministerului Culturii, dar asta este deja etapa următoare. Am pornit de la ideea, de la experiența colegilor din București, care atunci când s-a construit Ateneul, a fost lansată lozinca renumită Un leu pentru Ateneu. Presupun eu pe atunci nu doar din lipsa banilor, ci din ideea că fiecare cetățean poate să fie conștient că există și leul lui în această clădire și este un motiv de mândrie și de mândrie, de fapt. Simbol. De simbol, mulțumesc, maestre, un simbol al demnității naționale și al valorii culturii noastre. Asta ne dorim și noi. Deci suntem un club deschis pentru toată lumea, pentru toți care pot aduce o plusvaloare. Vom institui o fundație condusă de reprezentanții Consiliului Tutelar, cu o activitate transparentă, și vom mișca acest proiect pe toate căile care ne vor fi puse la dispoziție și pe care le vom putea accesa. Înainte de a face lucruri practice, mergeți spre realizarea acestui proiect. Cine l-o va face? Deci, eu aș zice că ar trebui căutați oameni, cei care doresc, nu știu cum, ca împreună cu
cu noi, să audă care sunt sarcinile. Deci ceea ce am vorbit noi rămâne între noi. Dar cei care vor face acest proiect, ei nu știu habar n-am de treaba asta. Ar trebui să... Fiindcă nu cred că vor veni cine știe cine. Deci cei care sunt siguri că sunt capabili să facă ceva. Deci câți vor fi? 10, 100, nu știu, să-i adunăm și să le vorbim ceea ce am vorbit noi azi, să audă ei. Fiindcă să sunt ei aiurea, dar să facă proiecte de... Agafiț a spus foarte, foarte frumos, eu nici nu mi-am dat în seamă că sigur trebuie să sala mică, trebuie sală de repetiție. Eu aș zice că pentru fiecare colectiv, nu sunt chiar atât de multe, să aibă sală, să aibă casa lui, să vină acolo. Și eu cred că, după mine, așa, eu cred că aceste... Această sală care este sala scenă, să zic, ea nu trebuie să fie, după mine, nu numai scenă pentru spectacole, eu aș zice și pentru repetiții. Știi că, din practica mea, văd, în sala de repetiții sună atât de frumos acolo, ies în scenă, dar acolo e de alte condiții. Și iese orchestra, în ziua concertului, în sală, se probează acolo, dar de ce să nu lucrez acolo? Deci trebuie de proiectat așa, ca să fie și aude, acolo se lucrează, acolo se concertează. Deci, e așa după mine. Da, mulțumesc. Cine va selecta proiectul? Am fost și o să răspund la întrebările acestea, ca să finalizăm cu prezentarea. Mulțumesc, maestru, aș vrea să subliniez ideea, importanța mass media în acest proiect. Deci noi mizăm foarte mult pe implicarea dumneavoastră, pe mediatizarea acestui proiect, întreaga societate. Vreau să vă spun că nu este un proiect atribuit de un ministru sau altul, de un partid politic sau altul. Este un proiect de suflet al întregii noastre societăți și aici vrem să avem iată o coeziune și o acțiune orchestrată a întregii societăți în promovarea acestei idei, pentru că de noi depinde pe cât de auziți vom fi în lume și cum va reacționa lumea din exteriorul Republicii Moldova către solicitările noastre. Foarte mult depinde de poziția societății în întregime, pe cât de sincronizați vom fi. Repet, nu este un proiect politic, nu știu, va dura, probabil, că dar și construcția... Dar ce ne referim la cuvântul ăsta? Politic. Este un proiect de suflet și cei care vor veni după noi... Noi ne dorim să lansăm ceva care va avea o continuitate și o seriozitate și o importanță națională pentru o perioadă foarte lungă de timp, cu perspectivă, cu mari artiști în acest edificiu. Să mergem după procedura. Vreau să vă anunț că aici este un QR code, deci noi pășim pe cele mai moderne tehnologii pe care puteți să-l accesați, să urmăriți desfășurarea acestui proiect, pas cu pas. Sperăm că acest edificiu să fie un loc de întâlnire la nivel mondial, pentru cum s-a dovedit, Moldova este o țară mică, dar cu inimă mare. Aici încheiem partea informativă și vă rog, dacă aveți să întrebări, adresați-le. Dar eu nu prea înțeleg. Flăcărește ce este ceea ce ne așteaptă? Este pastrea Felix care ne naște. Da, trebuie să mă aș vrea să știu cine va selecta. Un juriu. Nu, nu, va fi un juriu. Va fi un juriu. Este desemnat deja? În mare parte, dar încă nu este confirmat. Noi mai avem timp pentru selectarea juriului, pentru că spun, noi nu ne facem iluzii că anunțând acest concurs, noi ne vom avea solicitări și toate casele de arhitectură vor da busna și vor începe să vadă regulamentul și să nu fie încălcat cumva. Ne luăm un răgaz de timp ca tot Consiliul Tutelar, noi toți împreună, să anunțăm lumii de cât de important este asta pentru noi, să ajungem la aceste minți luminate care ar putea să ne dea sfatul, ar putea să proiecteze, astfel ca să-i convingem noi ca ei să aplice la acest concurs, să vină cu plus valoare. Între timp, repet, nu excludem că în caietul de sarcini poate fi pe parcurs modificat, nu știu, cu acceptul tuturor, transparent, cu cei care vor veni cu
cu recomandări. Juriul, iarăși, va fi, vom vedea câți participanți vom avea, din câte proiecte de idei va trebui să selectăm. În principiu, sunt deja cumva desemnați, dar cred că, conform procedurii, ei rămân a fi anonimi. Deci anonim. Nu va fi un juriu, dat publicul deschis, este totuși o organizare care nu se vrea discuții suplimentare cu asta. Vreau să vă spun că pagina are o denumire internațională, Rising Philharmonic, și va fi motoare de căutare, va fi foarte ușor de accesat. Bineînțeles că misiunea Consiliului Tutelar este să dea sfară în lume, nu în țară. Deci să facă contacte cu toate cu agențiile, cu toate birourile de arhitectură care fac construcție anume în domeniul clădirilor cu impact artistic și acustic. Știm că încă lucrurile nu au făcut așa foarte bine definit, dar totuși dacă o realitate puteți să ne spuneți o sumă a investiției și dacă totuși la România vă rămâne pe acel loc în care putem așteptăm. Vedeți, exact răspunsuri la aceste întrebări ne dorim să găsim noi în urma acestui concurs. Deci noi vrem acum, anunțăm astăzi un concurs de idei. Eu nu cred că ideile, cei care vor veni cu idei, vor urmări un beneficiu financiar. Ideile vin iarăși din importanța proiectului. În urma acestui concurs vom putea avea o viziune unică, discutată cu societatea, agreată, cel puțin acceptată de toți, da? Ca să putem deja estima financiar de cât avem, de câți bani este nevoie, ca și timp de implementare acestui proiect, de construcție acestei, cam de cât... Eu presupun că e vorba de mulți ani. Nu putem spune la anul vom avea, sau peste 2 ani vom avea filarmonica construită, pentru că noi acum nu știm cum va arăta, ce va implica, cât de ambițioasă și de frumoasă și de perfectă va fi. Pe de altă parte, noi ne dorim, iarăși, mă repet, o bijuterie. Deci nu vom reieși în niciun caz din nevoi, din limitare de buget, din limitare de timp. Deci nu construim ceva care să rezolve pe moment un segment, să acoperim niște pretenții, să acoperim o situație. Ne dorim, într-adevăr, construcția unui palat, să zic, nu știu, așa, dar... Un altar al muzicii, exact. Asta a fost cuvântul, și acest altar trebuie să aibă spiritualitatea și seriozitatea respectivă. Totuși au trecut 2 ani de la Netercet, un incident, și astăzi anunțăm avea un concurs de idei. Nu știu, mulțumește ritmul cu care se desfășoară lucrurile. Bună întrebare, într-adevăr. Și eu mă întreb, ce am făcut 2 ani de zile? Noi, la Ministerul Culturii, am avut un an doar. Și a trebuit să constatăm că, de fapt, am pornit de la asta că nu avem nimic. Noi nu avem o viziune unică. Ce trebuie să... Noi nu avem o viziune unică, deocamdată, ce s-a întâmplat, de fapt. Da? Sunt multe etape ca să mergi mai departe, tu trebuie, oricum, să tragi niște linii, să înțelegi. Exact, iată ce s-a întâmplat, iată care este situația. Deci am fost nevoiți să constatăm faptul că, de fapt, nu s-a urnit din loc foarte mult timp, nu doar în construcția, ci în genere, în asumarea unei responsabilități, unei viziuni. Și asta, de fapt, ne reprezintă pe noi ca societate. Ceea ce ne dorim noi acum este să nu ne grăbim, pentru că, repet, colectivele filarmonicii activează. Nici pentru o zi oamenii n-au avut de suferit, nu că financiar sau nici artistic n-au avut de suferit. Deci colectivele evoluează, lucrurile merg înainte, e și loc de repetiții, e și loc de concert. Cea mai bună sală, practic, este pusă la dispoziție filarmonice naționale. Deci nu este ideea, haideți să construim mai repede, că oamenii, uitați-vă, stau în stradă, artiștii. Nu este această situație. Și atunci, părerea mea este să mergem pe
lucrurile exacte, cum spunea maestru Doga, să nu facem greșeli din start, pentru că ceva n-a fost luat în considerație, n-am ținut cont de anumite aspecte, am mers înainte și iată rezultatul nu e chiar perfect. Ne dorim construirea unui edificiu din punct de vedere artistic, arhitectural, din toate punctele de vedere, modern, un edificiu care va avea cât mai puține compromise, într-adevăr, va fi un motiv de mândrie pentru toată societatea noastră. Și totuși, cred că trebuie fixat o termen, ca să nu zicem, când va fi, atunci va fi. Că sunt în... De acord. Haideți să fixăm, propuneți dumneavoastră. Deci uitați-vă, noi am fixat un termen ca să avem, la 1 martie, niște idei din care să putem alege. 1 martie e ziua mea. Da, e ziua mea. Deci, nu avem nicio garanție, nimeni nu ne dă nicio garanție, pentru că nu avem o sumă de bani care o anunțăm acum. Licitație, cine va câștiga, va primi. Noi trebuie să ajungem la, să sensibilizăm casele de arhitecți să participe cu aceste idei, ca să vedem, de fapt, din ce idei alegem. Nu este exclus situația că nu vom avea nicio idee demnă de realizare, pentru că nu vom alege din ideile care sunt cea mai bună și pe linia asta va merge. Nu este un concurs care trebuie să se finalizeze, știți, gata, toți egal și cineva câștigă. Nu este vorba despre câștigător. Nu este vorba despre un concurs, cine e pe locul întâi, cine e pe locul trei. Noi acum căutăm idei de cum trebuie să arate, să convingem societatea că asta vom construi, iată în câți ani și iată cât asta va costa. Și iată eventual de unde vom lua bani. Este și altă întrebare. La moment noi nu putem vorbi de unde vom lua bani, că nu știm exact ce sumă este nevoie. Ca să știm exact de ce sumă este nevoie, trebuie să avem deja o schiță de proiect. Ca să avem o schiță de proiect, este nevoie să avem o idee pe care va fi elaborată această schiță de proiect. Ca să avem această idee agreată de toată lumea și să nu înceapă societatea ideile, păi de ce distrugeți cei ce a rămas, cei ce am vorbit până acum, dar cum trebuie să arate. Iată este primul pas. Da, ar fi fost bine acest pas să fie făcut exact a doua zi după ce a ars filarmonica. Foarte bine. Da, ne mișcăm, sperăm să începem să ne mișcăm repede, să nu fim totuși cu viteza melcului. Da, ne-am pregătit bine, cel puțin am evaluat cei ce avem la dispoziție, forțele de care dispunem. Am contactat aceste forțe ca să le punem împreună, să le dăm un argument, instrument în mână ca ei să poată promova și să poată obține rezultate. Și iată, aceste rezultate le așteptăm într-o jumătate de an, pentru ca să le putem discuta cu toată societatea, să putem agrea calea pe care mergem și să anunțăm, să estimăm pasul următor. Știm că atunci, imediat după incident, lumea s-a mobilizat și a adunat. Dacă puteți să ne dați o cifră oficială deja și dacă au fost între timp valorificați banii sau urmează un termen să fie revizionat? Acești bani, atunci când lumea într-adevăr s-a mobilizat fantastic, s-a adunat în jur de 2 milioane de lei, care sunt în buget, au fost transferați în buget la Ministerul Finanțelor, ei sunt disponibili pentru proiectul acesta, doar că, repet, noi nu încercăm acum să cheltuim bani din bugetul statului pentru promovare, pentru această căutare de idei. Banii cei vor fi folosiți pentru construcția propriu-zisă. Deci nu cred că trebuia să începem o construcție, haideți să o începem și o vedea pe parcurs cum vom cheltui banii și cum vom construi. Avem nevoie nu doar de un proiect, avem nevoie de un proiect bine gândit, bine cântărit, discutat în societate, agreat de toată lumea, estimate prețurile acestei construcții și abia atunci vom porni să cheltuim banii. Vreau să vă spun că, iată, de exemplu, în Praga, da, se va construi acum o filarmonică nouă. Nu a ars nicio filarmonică, slavă Domnului, în Praga, nu s-a întâmplat nimic, ei își doresc o filarmonică nouă. Deja există un proiect care deja este agreat, din câte știu, construcția va începe în anul 25 și banii sunt deja.
Și se planifică finisarea acestei construcții în 34, mi se pare, nu sunt sigur, trebuie de văzut. Deci nu vorbim de asta, păi când, hai, când, peste un an, doi, trei, spuneți când, când, nu putem ști lucrul ăsta. Dacă ne dorim într-adevăr ceva deosebit, dacă ne dorim să construim încă o clădire, atunci o construim repede, nu e problemă. Eu mi-amintesc că Notre Dame a fost construit în timp de 4 ani. Deci exact cât noi avem. Deci 2 am pierdut deja, ne-a rămas 2 ani. Așa că nu știu ce consilii era acolo, dar în 4 ani a făcut podoabă. Evident că noi ne dorim să fie cât mai rapid. Credeți-ne că toată lumea vrea acest lucru și, în primul rând, artiștii de la Filarmonică. Dar... Vă zic, eu încur un lucru, mă scuzați. Eu, din partea mea, dacă Dumnezeu simt de ei, dacă o simt de ei, sunt gata să îndemn artiștii și eu primul sunt gata să concertez pentru a finanța acest proiect dacă va fi nevoie. Noi artiștii vom pune umărul practic la la realizarea acestui proiect. Iată, noi astăzi anunțăm o etapă concretă, următoare. Deci pasul care suntem siguri, avem de lucru foarte mult în această jumătate de an și într-o jumătate de an sper să venim cu o idee, cu o viziune. Iată ce ne dorim, iată cum va fi, iată de ce e nevoie pentru asta. Nu știu, cred că nu este un termen prea mare pentru acest lucru. Da. Pentru că, repet, nu are nimeni experiență. Dacă cineva poate, vă rog, sunt primul care orice post ce dăm persoanei care vine și spune eu știu cum, eu știu ce, eu știu când, eu știu cât. Vă rog, veniți, anunțați-ne și aveți undă verde. Noi vom încerca să convingem partenerii externi să ne vină în ajutor apelând la argumente financiare pe care nu le avem la dispoziție, nu avem aceste argumente. O să încercăm să folosim argumentele fine ale sufletului uman, ale construcției europene, statutul de candidat al țării noastre pentru integrarea în Uniunea Europeană. De Doamne, într-o jumătate de an, țara noastră să aibă alt statut de preaderare și atunci se deschid și mai multe posibilități de finanțare. De Doamne, să fim gata cu proiectul nostru exact în momentul potrivit, da? Și să nu începem din nevoi și din lipsuri construcția unui proiect care pe urmă vor apărea posibilități, dar va fi deja într-o stare avansată de construcție și nu vor mai putea fi schimbate lucrurile. Este foarte important să prindem valul. Da? Ca în surfing. Dacă încerci să ridici valul acolo unde el nu este, eforturile sunt mari, rezultatele mici. În cazul de față, repet, noi nu avem o situație umanitară în cazul Filarmonicii, chiar dacă vorbim de acest incendiu devastator. Noi nu avem o situație în care trebuie de intervenit social. Noi nu avem o situație în care trebuie de intervenit urgent. Noi avem o situație în care trebuie de intervenit foarte bine gândit, cântărit și cu maximă responsabilitate. Vă mulțumim dacă nu aveți întrebări sau dacă aveți comentarii. Eu zic să fie în cel mai bun ceas. Și vreau să vă reamintim că agenda culturală a orașului Chișinău este foarte bogată. Azi este continuarea reuniunii de Teatrul Național Românesc și zilele filmurilor consumați artă, consumați cultură. Deci, vă mulțumim. Și îmi îndemn presa să-i contactați pe membrii Consiliului Tutelar, să urmăriți activitatea noastră, da? Să nu veniți peste jumătate de an să ne întrebați de ce ați făcut. Vă rog, implicați-vă, informați publicul. Fiecare pas, pentru că acest proiect nu ne aparține nouă și nu este doar o responsabilitate a noastră. Este un proiect de suflet a întregii societăți și toată societatea trebuie să se coaguleze pentru a realiza acest proiect. Și rolul mass media este unul greu de subestimat. Importanța pe care o dați dumneavoastră
pe care s-o dat dumneavoastră acestui proiect este, de fapt, va rezona cu cei care sunt în măsură și sunt în putere să intervină, să ne ajute să realizăm acest proiect. Mulțumesc! Amina, veniți și dumneavoastră.